să-mi fac nimic. Am intrat să vorbesc cu omul ăsta, că văd că el nu vrea să vorbim la telefon. Îi place live-urile mai nou. Stă pe live om. Că are câte 4-5 nu pe zi. Nu știu cum mai stă pe live. Ai zis că ai 4-5 programe pe zi. Cum mai intra pe live? Că ești foarte cerut. Bă, îți mulțumesc din suflet că ai vorbit foarte frumos de, în primul rând de copilul meu, care e copilul meu, e fata mea. Eu n-am vorbit de copiii tăi niciodată, i-am luat în brațe, i-am pupat și m-am rugat tot timpul la Dumnezeu pentru tine să fii bine. Răutățile astea vin de la alte prostii care le știm doar noi doi. Dar tu, de când am ieșit eu pe piață, tu ai fost dușman pe mine. De fapt, de când m-ai luat, ai fost dușman pe mine. Că ai văzut că am și eu un dar de la Dumnezeu acolo. Atât. Cât o fi el. Am intrat, să nu crezi că n-am vrut să intru sau... Dacă nu vrei să vorbim la telefon, că oamenii, ca bărbații adevărați, intrăm pe TikTok. Eu nu sunt om de TikTok. Eu sunt om de nuntă. Eu merg la nuntă, de-aia mă duc acolo, la mireasă, la generic. Mă duc să cânt. Eu asta știu să fac, să cânt, nu să mă cert. Eu nu mă cer cu nimeni. Eu nu mă cer cu nimeni, șefule. Nu vreau. Și știi că eu știu toată viața ta, eu o știu. Știi că toate zilele frumoase și toate zilele urâte și tot. Tu știi că eu știu foarte bine despre tine. Până când acum 2 săptămâni, când am stat amândoi. Că ne-am văzut amândoi. Nu mă forța să vorbesc urât, că nu vreau să vorbesc urât eu de tine. Tu vorbește ce vrei tu, să fii sănătos, să-ți trăiască copii. Tu vorbește ce vrei tu. Și că te las să vorbești 100 de ani să moară familia mea. Dar aș vrea să te odihnești cel mai bine. Odihnă, eu vreau să ai odihnă, că ție îți trebuie multă odihnă și să te odihnești cu gâtul, că nu ești bine cu gâtul deloc. Nu ești bine cu... Odihnește-te, omule. Nu-mi lasă oamenii în pace să-și facă și treaba. Dacă mi-ai dat un nume, ți-am mulțumit toată viața. Și eu câte am făcut pentru tine, numai tu, noi doi știm și cu Dumnezeu din cer. Nu vreau să știe nimeni. Odihnește-te cu gâtul, bă, omule, mă, mâncați și cu aile tale. Să fii bine, atâta vreau. Eu vreau să fii bine. Nu vreau să mă cer cu tine, să mă mai muțăresc pe aici, să vorbim prost unul de altul. Tu știi că aș putea și eu să vorbesc multe. Și nu vreau să vorbesc, să moară familia mea, că eu tot te iubesc pe tine. Dar tu vorbești de copii. Dacă așa ești tu, om rău. Tu ești om rău, bă, pentru cine nu te cunoaște pe tine. Când a vorbit Dan de la Giurgiu, Dan ăla care ne-a învățat să cântăm, să moară familia mea, Dan de la Giurgiu, numărul 1. Pe bune, să moară familia mea. Ăla ne-a învățat să cântăm și pe mine și pe tine. Cam de atunci ai început tu să ai dușmănie pe mine, de când am început eu să creezi ceva cu Dan. Niște cântări de-alea frumoase care pe tine cădea cerul când le auzeai. Și acum să moară familia mea. Când auzi cât o cântare de-aia, de nu cade cerul pe tine. Înghiți așa în sec. Eu nu vreau să mă cer cu tine. Încă o dată zi. Să fii sănătos, să-ți trăiască familia. Dan cu chitara, când a vorbit live-ul ăla, a făcut live de tine, știi ce zic? Că Dan ăla e un om drept. Dan ăla așa, și ăla sta lângă tine toată viața și l-ai făcut numai cum ai vrut tu. Ne-ai făcut slugi, ne-ai făcut milogi, ne-ai făcut... Bă, șefule, noi am fost prietenii tăi, n-am fost slugi. Dacă am putut să ne câștigăm și noi o pâine lângă tine, ne-a meritat bănuții ei acolo. Adică am cântat, am muncit pentru ei. Ți-am ținut nunțile în picioare, că nu mai puteai tu să mai cânți. Destingeai microfonul, puneai ochelarii la ochi și dansai. Doar dansai, aveam joc de scenă. Ai înțeles? Mai ții minte ce a zis Dan de tine? Dar nu vreau să-l bat pe omul ăsta cu tine în discuție, să nu creadă Dan, că să moară familia mea dacă îl bat pe Dan în discuție cu noi. Tu ești om rău, bă, tu ai răutate în tine. Ai răutate aici. Tu ești om rău. Pentru cine nu te cunoaște, tu ești om bun cu... Tu ești om bun cu ăștia care nu te cunoaște, ca să pari om bun de la prima vedere, cum ar fi. Dar tu ești om rău, bă, să moară familia mea, tu ești cel mai rău om.
Tu ești om rău, ai răutate în tine. Dar tu ai răutate în tine pe mine. Că știi că sunt beton de la tang rusesc să moară familia mea, de nu sunt tang rusesc din toate punctele de vedere. Vorbesc pe plan muzical atât. Pe plan muzical să moară toată familia mea, de nu sunt tancul României, tang rusesc. 50 de ani lumină îți dau să moară familia mea dacă poți să-mi iei ce mi-a dat Dumnezeu și dacă nu abia aștept la prima nuntă, la Bolentin, la Oltenii sau oriunde cântăm să moară toată familia mea de nu stau 5 ore, 6 ore, 15 ore ca să stăm să cântăm și noi. Bă, oameni buni, să vă trăiască copiii voștri. Unde știți că i-a angajat Florin Salam și Leo de la Covei, bă, vreau să ne puneți și pe noi, pe amândoi, să vă faceți și noi nunțile frumoase. Să ne puneți și pe noi amândoi să cântăm și noi o cântă. Una, atâta vreau. Dar să cântăm cum se cânta odată. Cum cânta regele șef odată. Șefule, eu n-am cum să mă compar cu Florin Salam, eu sunt mic pe lângă el, că văd că scrie lumea aici. Eu sunt mic, nu mă compar cu Florin Salam, fac și o treabă. Dar eu vreau să cânt și o cântare cu el, știe el, sau la Rece, sau la stație, cum vrea el. Vreau să cântăm și noi amândoi o cântare. Florin Salam, dușmănosul. Dar ce-ai fi dușmănul? Vorbești de copii. Bă, tu n-ai frică de Dumnezeu, tu n-ai scrupule în tine să moară toată familia mea, de-aia vreau scrupule, bă, ursarule. Bă, ursarule, tu n-ai scrupule în tine, băi. Bă, ursarule de la Valea Dragului, tu n-ai scrupule în tine. Mă, Minis, las că ne vedem noi acum încolo, vezi tu ce pățești la anunț, cum ar veni. Păi atâta răutate să ai tu pe ăsta. Ia-l, bă, tu vinul, că ne operăm și ți-l dau ție. Le iau pe al tău. Îl iau pe al tău și ți-l dau ție pe al meu. Să moară familia mea. Hai să ne operăm, să-ți dau ție corzile mele vocale odihnite de 29 de ani, că atât am, 29 de ani. Eu am 29 de ani. Am făcut și o prostii să moară familia mea la viața mea. Am făcut la prostii până mi-a dat pe ochi. Până aici sunt de prostii. Dar tu încă faci și azi, de asta nu ești bine. Știi ce zic? Bă, hai să ne operăm, să-ți dau gâtul meu. Ca să cânti cum cântai tu, cum erai tu, Florin Salam, acum 15 ani. Că așa cânt eu acum, cum cântai tu de mult, știi tu ce zic? Că de asta e dușmânia ta pe mine. Bă, sunt supărat pe tine dintr-un singur motiv. Sunt supărat că vorbești de copii, că n-ai scrupule în tine. N-ai scrupule în tine, vorbești de copii. Bă, copiii ne-a dat Dumnezeu așa cum ai noștri, ne-ai noștri. Ți-i dă Dumnezeu, bă, copiii, bă. Câtă răutate să aibă omul în tine, bă. Am văzut că ai vorbit de Briceag. N-am avut, bă, treabă cu nimeni eu. Briceag e fratele meu. Prietenul meu, așa cum știi și tu. Nu mai băga, bă, pe alții în oală cu noi, bă, dușmănosule. Florin Salam, dușmănosul. Așa să-i spuneți de acum încolo. Vă trăiască copiii voștri. Efes, dușmănosul. Trăim din amintiri să moară familia mea. Amintirile ne chinuiesc. Melodia aia lui 3 Sud-Est. Amintirile ne chinuiesc.